construcții, gras și cinipi de păsări, zbor de minci și de săgeți, toate astea se întâmplă la o scoală de băieți. Într-o pauză, profesoara pune câte o întrebare. Ce ai să fii tu, Pălan, că te-ai să faci mai mare? Eu aș vrea o bicicletă. Dar tu, eu un avion. Dar tu la mic de acolo, ea răspunde Atanson. Eu răspuns eu la micul cu privire de Pancul. Eu că, domnișoară profesoară, mi-e rușine să vă spune mi-e rușine. Spune, dragă, ce înseamnă mi-e rușine? Spune, dragă, câte pui. Eu când am să fiu mai mare, vreau să-mi crească barbitrul. Ce înseamnă asta? Tu răspunde momentan. Vrei ca să trăiești în junglă? Sau... Extraordinar. Vrei ca să trăiești în junglă sau în pește, ca Tarzan? Nu vreau să trăiesc în junglă, nici în colțul prin glumă. Eu vreau să trăiesc cum trăiește verișoara mea Șoșana. Da? Da. Frumoasă fată. E strașnic muierii. Are aici un smoc în față și câștigul la geare. Iar pentru cei care nu au fost la testul festiv, doamna profesoară, vă rog frumos să fiți atentă, că nu spun degeaba. Povestea noastră cu Sfântăi a început acum un an, când am ajuns în anul 3 și ne-am trezit că n-avem hardule, n-avem hard. Iar eu acolo, la construcții, ca să trec pe viitor, mi-am ales vreo 3 soluții. Să fiu de treabă și actor. A treia se rezumă clar. Când nu-mi învață alții bani, între un curs și seminar, să lucrăm în corp cu cap. Începem cu ceva banal. Tehnici de comunicare. Luăm în față un pahar și luăm la întrebare. Despre capacități portante, de ce piciorul e prea scurt, volumul de nefiltrate, viteza vinului băut. Și dacă ne iese pasa, calculăm din normativ cât de bine să țină masa, după ochi, aproximativ. Și cu cam și optimist la o masă cu mult scol, dacă vine un seism, noi mai punem un picior. Facem și experimente. Luăm un pet cu cebrezvoi și un calcul realmente la eforturi și convoi. Considerăm că ar putea fi și că ar curge prin conductă un combustibil pentru o zi. Dacă nu suntem pentru că iar instalațiile spun o conductă viguroasă, trebuie să fie acum izolată, dar și groasă. Ștergem de pe sticlă bruma, piefteri de căldură clanță, izolăm cu toată mâna și îl testăm la rezonanță. Se schimbă normativul iar. Și ne este foarte greu. Nu ne teamă de pahar, îl schimbăm și noi mereu. Iar dacă nu v-ați dat seama ce fundație avem iar, nu vă mai aduce teamă. Că e fundație pahar. După o pauză de masă ne organizăm frumos și luăm ca tema acasă analiza și cross. Plin de chef și bucurie. Ori sunt eu, ori nu merge la mine. Plin de... Care e semnalul? Ne ascultă Băsescu. Da, plin de chef și bucurie să vedem cum, când și ce vom așterne pe hârtie grafice tip CPN. După ce am aflat de toate, bă, la fâstii ăsta, băi, după ce am aflat de toate, observăm la PHL care un grad de libertate, cum sau fără mere în el. Iar dacă se învârt pereții, conținutul scăzând drastic, vom intra și noi studenți în domeniul asta plastic. Nu asta e problema, viitorul e frumos, dar mă macină problema și sunt tare furios, că prin corpul ca tot anul, un profesor nici că trece, au absențe cu 2 urmă, însă noi le punem 10. Și oricum am spun, că dacă nu am dat de ce am dat la construcție. În primul rând, cei mai mari actori sunt din Politehnic în țara asta, și în al doilea rând, unde vreau să dau la agronomie, vine neamțul la noi în țară, să duce în Ardeal să investească în agricultură. Și întreabă pe un ardelean, zice, bate la voi în țară porumbul? No. Băi, dar grâu la voi în țară crește? No. Băi, dar prun? No. Băi, dar dragă, dacă iau un prun și o plantez, nu crește? Aia, dacă plantez, crește.
Vă mulțumesc foarte mult și pe profesorii pe care nu am apucat să-i salut în seara asta, lucruri frumoase, sănătate și să le studiez cât mai mulți la noi. Doamne ferească!